O matriță de bronz de pe vremea dacilor continuă să suscite interesul arheologilor, misterul din jurul acestuia fiind încă nedeslușit. Matrița este una fără precedent în istoria știută a poporului dac, iar cercetătorii spun că aceasta este o dovadă a științei și a tehnologiilor incredibile cunoscute de adepții lui Zamolxe. Artefactul poate fi văzut la Muzeul Civilizației Dacice și Romane din Deva. Matrița de bronz a fost descoperită în vara anului 2013 de cunoscutul arheolog Vladimir Brilinski, la acea vreme administrator al site-ului UNESCO din Munții Orăștie. El a descoperit matricea întâmplător în timp ce împreună cu un grup de tineri a urcat în Sarmizegetuza Regia pentru a degaja arborii prăbușiți după furtuna din ajunul sărbătorii de Sânziene. Matrița se afla îngropată la circa 1 metru în apropiere de poarta de sud a cetății și de valul roman. Potrivit cercetătorilor, artefactul a fost descoperit în stare bună de conservare, pe suprafața lui putându-se observa însă urme de utilizare. Matrița de bronz a fost scoasă din pământ și dusă în laborator. Cercetătorii au descoperit uimiți că misteriosul obiect antic de bronz cu o greutate de 8 kg și o formă hexagonală ar fi fost folosit pentru confecționarea unor obiecte de artă din metal prețios și sticlă. Pe el au fost încrustate scene de luptă între animale reale și fabuloase, printre care grifoni, lupi, hipopotami și lei, care au dat naștere mai multor interpretări. De unde știau dacii de existența hipopotamilor, a grifonilor și altor animale pe care nu le văzuseră în viața lor? Un semn de întrebare la care nu există pentru moment un răspuns. În Sarmizegetuza Regia se află ruine la 8 presupuse temple antice, iar piesa valoroasă ar fi putut fi utilizată chiar și cu obiect de cult. Locul și poziția descoperirii sale nu exclud această ipoteză. Greutatea mare de 8 kg și starea foarte bună de conservare eliminau practic ipoteze precum pierderea ei din atenție sau abandonarea voluntară determinată de o deteriorare accentuată care ar fi făcut-o inutilizabilă. Rămâneau alte posibile explicații precum existența acolo a unui atelier, ascunderea matriței de către proprietarul ei în contextul unui pericol iminent, cu speranța recuperării ulterioare, sau depunerea într-un cadru ritual, tot ca o formă de scoatere din uz, dar cu tot o altă semnificație, afirmă experții. Interesant este că un an mai târziu, în apropierea locului în care a fost găsită matrița de bronz, arheologii au dezgropat peste 90 de fragmente de sticlă brută de diferite culori. Cercetătorii au concluzionat că matricea și celelalte obiecte făceau parte din arsenalul unui atelier de prelucrare a sticlei folosită în decorarea unor bijuterii. Locul unde s-ar fi aflat atelierul nu a fost descoperit. Singurul volum apărut până în prezent în care arheologii au încercat să ofere răspunsuri cu privire la obiectul antic a fost publicat în 2015 sub titlul Matrița de bronz de la Sarmizegetuza Regia, lucrare coordonată de istoricul Gelu Florea. În epoca de aur, așa cum lăudătorii i-au denumit perioada când s-a aflat la frâiele puterii, Nicolae Ceaușescu ajunsese la un moment dat să se compare cu Ștefan cel Mare, cu Mihai Viteazu, dar mai ales cu Burebista. De ce a refuzat să se asocieze cu Decebal, un rege dac mult mai cunoscut decât Burebista, e un mister elucidat. Atâta timp când mă voi putea mișca, atâta timp când va mai fi un singur dac care va vrea să trăiască liber, ne vom bate pentru acest pământ. Bun și frumos! Cântarea României, cea mai deșanțată campanie de PR politic derulată vreodată în România, l-a prezentat pe Nicolae Ceaușescu în tot felul de ipostase, corul de lăudători comparându-l cu marii domnitori din vechime, bineînțeles Neanicu fiind poziționat pe o poziție net superioară în privința importanței la conducerea țării. În colecția de domnitori cu care Ceaușescu era asociat, dincolo de Ștefan cel Mare și Mihai Viteazu, în ultimii ani ai dictaturii se punea tot mai mult accent pe asocierea cu Burebista, marele rege al dacilor. De altfel, dacologia devenise în anii 80 o adevărată religie, lăudătorii regimului încercând o asociere de-a dreptul mistică între destinul poporului dac și tot felul de mituri ancestrale. Totul a început în 1980, odată cu aniversarea a 2050 de ani de la întemeierea primului stat centralizat și independent condus de Burebista. Sărbătoarea a fost organizată după modelul iranian al aniversării în anul 1971 de către regimul lui Reza Pahlavi, a 2500 de ani de la crearea statului iranian.
La vremea respectivă, Ceaușescu a fost atât de impresionat încât și-a dat seama imediat de valoarea propagandistică a unui asemenea eveniment. Pe urmare, în august 1980, pe fostul stadion 23 august, avea loc o mare ceremonie cu exact același rol. Un alt motiv al acestei aniversări l-a constituit concurența vecinilor bulgari care au sărbătorit 1300 de ani de la întemeierea primului țarat bulgar din timpul lui Asparuh. Era un moment prielnic de a demonstra că strămoșii noștri sunt mult mai vechi decât cei ai bulgarilor. Potrivit istoricilor, Nicolae Ceaușescu a fost mai atras de Burebista dintr-un motiv foarte simplu. Decebal, un rege dac mult mai cunoscut decât Burebista, fusese înfrânt în bătălie de Imperiul Roman și mai mult își luase singur viața. În schimb, Burebista a rezistat la conducerea statului dac fără a fi învins de romani prin diplomație, așa cum spera Ceaușescu că va rezista și el 10 de ani la conducerea României. Prilejul folosit pentru a conferi regelui Getu o dimensiune propagandistică internațională a fost Congresul Mondial de Istorie din 1980 de la București. Asta după ce la San Francisco în 1975, fără îndoială în contextul acelor ani în care țara noastră putea părea un aliat al Occidentului, propunerea delegației României de organizare la București a viitorului congres fusese acceptată. Peste 5 ani, statutul României nu mai era la fel de favorabil, dar mașinăria organizatorică nu mai putea să dea înapoi, drept care în august 1980 peste 3000 de participanți din majoritatea țărilor lumii s-au întâlnit la București. Aici, în uvertura ei, au avut parte de celebrarea cu mare pompă într-o sesiune special organizată în marginea Congresului Mondial, de comemorarea a 2050 de ani de la întemeierea de către Burebista a statului unitar și centralizat Getodac. Cercetătorii consideră că momentul a avut doar un caracter propagandistic destinat exclusiv dictatorului Ceaușescu, în condițiile în care nu existau informații certe cu privire la Burebista. Burebista apare favorizată tipului Ceaușescu și sunt câteva argumente pe care le putem indica. Pe de-o parte, Burebista are un plus la capitolul politică externă în raport cu Decebal prin politicile lui de alianțe, prin felul în care și-a extins cucerirea asupra unui stat foarte mare la un moment dat, prin maniera în care a îmbinat acțiunea militară cu acțiunea politică. Faptul că el n-a cucerit numai prin forța armelor, ci și prin ceea ce astăzi am numit diplomație. Aceasta din puținele informații pe care le avem totuși. Mai trebuie luat în calcul și că, spre deosebire de Decebal, Burebista nu a fost niciodată înfrânt de Imperiul Roman. Cezar a murit înaintea lui Burebista, înainte de a cuceri Dacia. Nu știm dacă ar fi vrut să o cucerească sau nu, dar asta nu mai contează. Cert este că Cezar a murit și Imperiul Roman nu a cucerit Dacia. Sigur că atunci nu se spunea nimic despre maniera în care a murit Burebista, că era foarte posibil să fi fost un complot care să fi dus la eliminarea lui. E limpede însă că Nicolae Ceaușescu, atunci când se gândea la Burebista, cel care a rezistat Imperiului Roman, făcea o translație cu imperiile din vremea lui și se vedea un fel de Burebista comunist care rezista Imperiului Sovietic, afirma istoricul Adrian Cioroian într-un interviu pentru Istoria. Atâta timp când mă voi putea mișca, atâta timp când va mai fi un singur dac care va vrea să trăiască liber, ne vom bate pentru acest pământ. Bun și frumos. Dacă nu mai avem cetăți, ne vom bate ruinele lor. Și când va mai fi o singură palmă de pământ pe care să putem sta în picioare, ne vom bate pentru palma aceea. Aceasta e legea, singură, alta nu cunosc. Cercetătorii de la Institutul de Paleontologie din Beijing au făcut o descoperire care vine să reseteze toate teoriile legate de apariția oamenilor. Pe internet, teoria face furori, alimentând supozițiile că, acum câteva milioane de ani, pe Pământ ar fi existat o civilizație dispărută în urma unui eveniment apocaliptic. Teoria lansată de chinezi pleacă de la o descoperire despre pești. Cercetătorii au descoperit o serie de fosile de pești care datează de acum 436 până la 439 de milioane de ani, din perioada numită perioada siluriană. Aceste fosile, găsite în provinciile Guizhou și Chongqing, conțin cei mai vechi dinți descoperiți vreodată, oferind indicii despre formarea maxilarelor și membrele noastre. Zhu Min, liderul echipei, a spus cu entuziasm: "Noile fosile schimbă totul." Această descoperire sugerează că primii strămoși ai oamenilor ar fi putut exista cu aproximativ 10 milioane de ani mai devreme decât se credea. În Silurian, apariția peștilor cu fălci a fost un salt evolutiv major, care a deschis calea spre dezvoltarea ulterioară a omenirii. Dar nu doar în China au fost găsite dovezi ale unui trecut îndepărtat.
În Orientul Mijlociu, biologul Eitan Moore a descoperit un colț de elefant preistoric de 2,5 metri, datând de acum aproximativ 500.000 de ani. Am observat ceva ce părea a fi un os de animal mare care ieșea din pământ, a relatat Moore, sugerând că acesta ar fi aparținut unui animal de 2 ori mai mare decât elefanții africani actuali. Aceste descoperiri alimentează teorii despre o posibilă civilizație avansată, dispărută în urma unui eveniment apocaliptic. Monumente misterioase, de la piramide la complexuri ritualice, ar putea fi vestigiile acestei civilizații uitate. Oare aceste construcții uriașe, atribuite oamenilor din epoca de piatră, sunt de fapt moștenirea unei culturi antice, pierdute în negura timpului? În concluzie, fiecare nouă descoperire ne aduce mai aproape de așezarea pieselor în puzzle-ul complex al istoriei noastre. Cu fiecare strat de pământ îndepărtat, cu fiecare fosilă examinată, ne apropiem de adevărul despre originile noastre și despre civilizațiile care ne-au precedat.